Salutare dragii mei și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube Analiza Tehnică Forex la o nouă analiză, la un nou video. Îmi cer cumva scuze că am făcut o pauză destul de mare de 2 săptămâni. După cum poate știți, poate nu știți, sunt prins cu 2 canale de Telegram unde dau ponturi sau analize, da, grupuri private, atât pe canalul de cripto, cât și mai nou, începând de mâine, luni, voi începe un grup și canal de Telegram privat unde voi face analize pe Bursa de Valori București și cumva acestea m-au cam prins. Nu am uitat să fac analize, dar cumva e o leacă de muncă și mă solicită destul de mult. Ce vreau să vă spun, până miercuri, da, am început să fac din nou, vă fac o ofertă de reduceri, atât la aceste 2 canale, cât și la cele de aceste 2 cursuri. Da, strategia mea de trading de 15 ani pe Forex vă dau și vouă, este testată, este extraordinar de bună. Dacă respectați tot ce vă învăț în curs, aveți numai de câștigat bani. Nu uitați, reducerea este inclusiv ziua de Sfântul Neculai, marți 6 decembrie, miercuri oferta nu va mai fi valabilă și evident vom reveni la prețurile normale, la cursuri. Deci, pentru cei care vor să câștige bani, recomand în primul rând această strategie, să o achiziționați, apoi să cumpărați acest Candlestick curs, pentru că vă va ajuta foarte mult să știți direcția unui trend, să știți când să intrați în piață. Da, vă arată direcția, trendul și cu ajutorul strategiei să știți să intrați în piață. Ele merg mână-mână. Cine poate, e disponibil financiar să le cumpere pe amândouă la această ofertă, ar fi minunat. Dacă nu, măcar încercați cu strategia mea, pentru care aveți mare nevoie, chiar dacă tranzacționați Forex, cripto, piața americană sau Bursa de Valori București. Strategia merge pe orice time frame, pe orice, de la 1 minut până la weekly și monthly, ce vreți voi, pe absolut orice reprezintă grafic. Nu uitați ca în fiecare zi să vă uitați pe calendarul financiar pentru a vedea orele când vor fi mari mișcări de preț, da, când vor fi raportări. Și mergem la analiza noastră. Mi-am notat câteva analize care să le fac acum și sunt aceleași pe care le tot updatăm săptămână de săptămână. Suntem pe aur, graficul de H4. Din punctul meu de vedere, prețul ar trebui să mai meargă, pentru că dacă aș merge pe graficul de o oră, am vedea mai bine acest scenariu. Deci pentru următoarele zile, hai să punem mai micuț aici. Ce să punem noi? Punem lila. Da? Suntem într-un subval 4, poate finalizat, poate nu, dar în tot cazul prețul ar trebui să urce pe gold și undeva în această zonă ar trebui să coboare conform săgeții roșii. Mergem pe silver, pe argint. Direcția care am dat-o data trecută, probabil cu o săptămână înainte de 21, deci deja sunt vreo 3 săptămâni. Iată că analiza mea a fost impecabilă. Prețul a crescut conform analizei și va mai crește. Haideți să vă arăt așa un potențial BC.
Punem 5 cumva aici, debifăm. Punem C-ul, punem cam așa ceva, aș vedea eu o secundă. Corect. Acum avem, dacă vreți, deci vă și arăt de ce am făcut acest lucru, pentru că am văzut din nou, vedeți că sunt prea multe valuri și nu vreau să vă încurc. Hai să punem tot un lila, mă rog. Pe măsură ce cobor din TiFrame în TiFrame, sunt și alte etichetări. Da? Deci pe Silver în continuare în această săptămână, începând de mâine 5, 6, 7, 8, 9, cam așa aș vedea evoluția prețului pe Silver, pe argint. Bun. Aici ar trebui să fie într-o ordine, dar nu mai pierdem timpul. Ia să vedem petrolul. Petrolul a crescut frumușel după finalizarea valului 5 din valul C. Da, vă face o corecție, mă aștept ca el să mai coboare puțin, să îmi închid acest subval B și apoi sfatul meu să urmăriți să prindeți acest val C care va fi destul de lung. Cine știe, poate vom face un triplu top pe aici. Asta ar fi un target mai mare. Mai observăm aici ceva, deci undeva să fiți atenți unde anume să ieșiți din long dacă sunteți pe fază și aveți norocul să îl prindeți. Da, facem analiza pe 4 ore ca să avem o perspectivă asupra întregii săptămâni. Bun. Indicele dolarului. Am dat short din această zonă, observați, am pus și o barieră, prețul un target al valului 4, prețul s-a oprit exact pe targetul meu, a început să coboare, așa că săptămâna viitoare ne așteptăm la o întoarcere a dolarului. Ștergem că și-a făcut din plin treaba. Ștergem și acesta. Da, efectiv, așteptăm o întoarcere oricând prețul poate să întoarcă și dolarul să înceapă să crească. Euro-dolar. Iată că am dat long din această zonă, prețul a crescut și zic eu că va mai crește puțin. Deci euro este invers corelat cu dolarul. Da? Deocamdată euro crește, dolarul va scădea, dar la un moment dat așteptați-vă și pe euro la o întoarcere. Da? Adică euro să coboare și dolarul, indicele dolarului să crească. Da? Deocamdată mâine, poimâine zic eu că va mai crește, probabil marți, miercuri și în funcție de știri mă aștept la o inversare. Lira, punem și noi 5, 3, 4 aici, 5-ul aici, mă aștept și ea să mai crească puțin, vom pune o săgeată verde, hai să punem roșu dacă ea vrea să fie roșie. Da, cam așa aș vedea și evoluția GBP-USD pentru săptămâna viitoare. Va urma un range, o mișcare laterală și apoi o creștere. Hai să o și arătăm. Da, și apoi o
cădere, dar mai vedem când vom ajunge pe aici. Da, aceasta este lira. Ia să vedem GBP, yenul japonez. Am dat o barieră a valului 2, prețul a urcat, mă așteptam să coboare. Observați că aproape a făcut un dublu top. Vom pune valul 2 aici, să sperăm ca prețul din această zonă să coboare. Punem și noi mai. Da, teoretic eu mă aștept la un short frumos. Stați o secundă, că aici ar veni valul 3, cam așa ceva. Observați clar, direcția este de short, am dat-o undeva din octombrie. Și indiferent ce mișcări lateral face, putem de exemplu să avem valul 2 aici, aici să avem un A, B, C și prețul să coboare, da, și să coboare ceva, opa, cum am făcut atunci oare? A. Poate să fie și acest scenariu, cine știe, vom vedea. O secundă, 5, 3, 4, 5 mai jos. Vom vedea care din scenarii, ambele sunt viabile. Contează că GBP teoretic sau tehnic ar trebui să cadă. NZD-USD, dolarul neozelandez, zic eu că se corelează cu euro, da, și invers cu indicele dolarului, deci mai are de crescut puțin, apoi prețul să coboare. Vom pune valul 5 aici. Cam așa aș vedea direcția, apoi coboară, va merge prețul în lateral, da, câteva zile și apoi din nou va urca. Ceva de genul acesta. Da, și ultima pereche valutară, USD, yenul japonez. Am dat direcție short. Când am făcut-o, da, prețul s-a dus mai mult. Este foarte bine pentru cei care au intrat. Da, vom șterge acest lucru și evident mă aștept la o întoarcere a prețului când acest val C din 5 se va finaliza. Da, putem să facem acest lucru, dar mai puțin contează acum. 3, 4, vom pune 5-ul aici. 5C. O oportunitate, o siguranță că trendul cumva s-a finalizat, ar fi aici. Da? Și puteți să luați un long unde ești. Dacă prețul mâine poimâine întoarce, să luați ceva de acest gen. Iată un risc reward de cel puțin 4,5. Ar fi o idee acest lucru, dar cel mai bine așteptați finalizarea prețului și semnalul de long, da? Și evident vă sfătuiesc să intrați long. Cum știți să intrați long? Eu vă învăț în această strategie. Este, din punctul meu de vedere, după 15 ani de căutări a unei strategii, am elaborat această strategie, am rafinat-o până am stors tot ce, am îndepărtat tot ce este negativ și nu avea rezultate și am găsit această strategie și vă sfătuiesc să beneficiați până marți noapte, da? Deci inclusiv Sfântul Neculai, de aceea am și făcut această reducere, da? Un cadou așa acolo în ghetuțe, această strategie pentru cei care vor să devină să devină traderi și să câștige bani și din Forex. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost un video scurt, am trecut prin destul de multe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10
10 grafice am analizat într-un timp destul de scurt, 15 minute. Nu sunt adeptul să o lălăi, sunt pragmatic, time is money și pentru mine și pentru voi. Nu pot decât să vă doresc o săptămână superbă, spor la bani, atenție la grafice, că vor fi întoarceri de trend și din nou și ultima dată beneficiați sfatul meu de această reducere și dacă nu am spus-o sau am uitat să spun, cine va cumpăra această strategie sau orice curs de la mine va avea asistența mea gratuită, evident. Îmi scrieți pe e-mail orice nelămurire, mergeți la contact, da? Și la contact aveți e-mail, îmi scrieți pe acest e-mail orice nelămurire legată de strategie, dacă n-ați înțeles, sau îmi puneți orice întrebare legată de tot ceea ce am predat, am vorbit în aceste cursuri. Da? Deci vor răspunde absolut întotdeauna la orice întrebare, găsim exemple, deci vom discuta până veți înțelege perfect, deși sunt convins că este atât de simplu, adică am exemplificat-o, am explicat-o foarte, foarte simplu pe înțelesul oricăruia, astfel încât nu cred că ar fi întrebări, dar, repet, mă ofer să vă răspund la orice întrebare legată de orice noțiune din aceste cursuri. Deci vă susțin până, în ghilimele, sunteți pe picioarele voastre. Deci eu fac analize, voi cu ajutorul acestei strategii veți ști când să intrați în piață. Bun, finalizăm acest video, dragii mei, cu urările de foarte bine, de pace în lume și în sufletele voastre, armonie, un Moș Nicolae bogat în cadouri, da? Luni spre marți noaptea și aștept comentariile voastre sub acest video și cine dorește să primească semnale se poate abona fie pe BVB, fie pe Crypto și zi de zi ne întâlnim pe aceste grupuri și cam atât, dragii mei, vă doresc toate cele foarte, foarte bune. Numai bine!